Ravagii făcute de o tornadă puternică într-un sat din Crimea, zeci de mașini, un restaurant, dar și o fermă de stridii sunt doar câteva dintre pagubele uriașe pe care vârtejul le-a făcut. Oamenii speriați au surprins cu telefoanele mobile forța cu care a lovit tornada și au postat imaginile teribile pe rețelele de socializare. Tornada care s-a format la țărmul Mării Negre a măturat totul în calea sa. Imaginele apocaliptice arată cum zeci de mașini, dar și un restaurant, sunt efectiv purtate în aer. Oamenii speriați de viteza cu care lovește tornada au început să filmeze imaginile înspăimântătoare cu vârtejul care a produs pagube majore și a distrus pe lângă autoturisme și sediul unei ferme de stridii și un restaurant din zonă. Înainte de tornadă au fost înregistrate cel puțin 4 explozii în regiunea ucraineană ocupată de Rusia. Bazele militare ruse din Crimea, pe care Moscova a anexat-o ilegal în 2014, au fost zguduite în ultimele zile.